Bună seara, dragilor, sunt Janeta. Aici plouă un pic și merg la ora asta la un magazin de... La ora asta că este foarte târziu, plouă un pic. Întorc mașina că... Da. Ca mâine cum este lăsata secului, nu? O să vă arăt ca să cumpăr niște brânză de originală. Așa, este foarte târziu, dar nu face nimic. Am încercat să intru live, nu știu, pe YouTube, pe canalul meu și apoi la urmă plouă. Am început că cu timpul ăsta nu se înțelege absolut nimic. Sper că nu a închis un magazin ce se vinde. Ori am cumpărat astăzi, dar nu mai cumpăr. Aici este magazin Eurospin. Cum se spune în românește, nu? Urdă, brânză de capră, așa, brânză, urdă, cum se spune, așa. Vai de mine, dar când o să ajung acasă o să fac un alt filmat să vă arăt. Zici că mănânci plastic și merg la magazinul ăsta, sper că nu închide, că este foarte la 7:30, la cât închide, nu știu. Pentru că și eu lucrez, vă imaginați, așa. Am încercat să fac live. Am făcut unul astăzi, dar sunt atât de aglomerată. Și cum mâine este lăsatul secului, nu? Și să fac și eu niște plăcintă. Așa. Chiar și astăzi am dat de pomană. Așa e la noi, sâmbătă și... în zilele astea de sărbători. Și apoi la urmă mâine să văd să fac niște plăcintă, tot la fel să fac cum mi-a murit în decembrie un cumnat, luna lui, începând din decembrie 23 și până decembrie a murit fratele meu. În 20 mai, 20, eu cum sunt Janeta Lenuța, nu? Că Lenuța vine de la Elena. Așa? Vine, mi-a murit mătușica mea. 23 decembrie, acum că noi nu am avut nici Paște, nici ăsta, scuzați-mă, nici Crăciun, nici Revelion, nu am avut, că am avut înmormântare, mă rog, na. Acum trebuie să ne facem și noi datoriile, că și eu nu am nimic de mâine, poimine și eu mă duc ca toți ceilalți, cum se spune, nu? Așa, de-aia e un pic aici plouă, astăzi a fost o zi așa de frumoasă, sper că deschid, o să vă arăt, sper că să nu întârzi cu telefonul, ca să nu, minutele după aia o să repet filmatul, dacă este, ca mâine să fac și eu o bună plăcintă, așa, să dau și eu de pomană pentru ai mei. Îmi pare foarte rău că nu am putut, nu știu ce am făcut la telefonul ăsta ca să fiu live, mă rog, na. Fac video, vlog, cum se spune. Ia uitați, este tot, e foarte târziu. Aici, la 8 închide, sper că este deschis magazinul. Un magazin direct, cum se spune, ca să nu mă înțelegeți greșit, direct de la Țâța Vacii. Da. Ca să fac și eu ceva bun pentru mâine. Mâine este lăsata secului și Doamne ajută la toată lumea.
gonesc, că nu este cum gonesc cu mașina. Deja este o oră târzie și lumea s-a retras acasă. Ce să facem? Așa. Of, Doamne Iisuse. Da, am încercat, v-am spus. Așa că este verde acum. Am ajuns. Aici este fabrica. Așa. Este fabrica de brânză. Și haideți că o să vă arăt. Las deschis. Fabrica au și magazin. Așa, ca să... Nu s-a terminat minutele și... Ca să iau brânză, să fac mâine plăcintă. E lăsat a secului, nu? Uitați, aici este. Bine, în spate e noapte acum, nu se vede. Oh! Buonasera! Grazie, signora. Buonasera! Che trovo? La ricotta c'è? Oh, Madonna! E quella che c'è? Formaggio senza sale. Formaggio, sì. Uno? Quanto? No, a me mi serve di più. Che ce l'hai? Stai, scusi un attimo. Lo so che ora c'è un po' tardi. Allora, dammi tutte quelle tre. Formaggio fresco. Le tre? Sì. Tutti e tre così. Che un'altra cosa? Sì. Pecorino, no, sempre di mucca. Sì. Quante? Due? Due? Sì. Due. Ecco qua. Sì. Va bene. Va bene. 10. Sì, 10 euro. Va bene, vi ringrazio. Purtroppo
L'altra. E sono venuta adesso, chiudete, a che ora? Adesso alle... Un altro po', lo so che vengo da Bagnatura, di lontano. Stracciatella un po', 10 euro, un po' di stracciatella. Quella, sì, da ce l'hai più piccole le... No, ce l'hai. Va bene, sì. E metto tutta, dai. Va bene. Metto tutta, dai. Va bene, cara? Sì. Ecco qua. 16. Dai, è produzione vostra, no? Certo. Sì, Sì. 100%. Lo so che va bene. Allora, quanto? 16. 16, va bene. Dai che io chiudo qua, che ho fatto un film, vi faccio pubblicità. Sì. Sì, ho fatto un filmato così, vengo a prendere la roba fresca, roba bio, diciamo. Va bene, dai, lingua mia, tutto biologico. Va bene, mulțumesc, ne vedem.